Stimați telespectatori, urmăriți știrile. Mă numesc Cristina Iovanovici. Unul dintre cele mai mari evenimente din acest an este ediția 59 a Balului Strugurilor, care va avea loc între 15 și 18 septembrie. Se așteaptă că vor veni mai mult de 100.000 de turiști, iar organizația de turism și pentru această ediție a Balului Strugurilor pregătește un program bogat și interesant. Joi, 15 septembrie, se vor prezenta muzicienii locali. Vineri, 16 septembrie, pe scena mare în centrul orașului, va evolua Elena Tomașevici, Big Band NS și Țărvena Iabuca. Sâmbătă, 17 septembrie, vor avea loc câteva concerte și anume se vor prezenta Sara Jovanovici, Snejana Đurišić și Zoran Kalezić. Duminică, 18 septembrie, la seara finală, vizitatorii se vor putea bucura de concertul Anei Cochici. Un lider regional farmaceutic, Hemofarm, a preluat proprietatea companiei Ivančić i Sinovi. Această afacere a fost inițiată, printre altele, ca dorință de a ajuta în continuare sistemul de sănătate al Serbiei prin îmbunătățirea calității și prin aprovizionarea pe piață cu produse accesibile. Compania Hemofarm a preluat produsele și echipamentul de producție în Stari Banovci, apoi angajații și proprietatea intelectuală a companiei Ivančić i Sinovi. În numele companiei Hemofarm, contractul a fost semnat de către directorul general Ronald Zellinger. Pentru această companie, cei mai importanți sunt utilizatorii și piața. Prin urmare, compania a stabilit ca prioritate a acestor achiziții dezvoltarea producției interne în conformitate cu cele mai exigente standarde farmaceutice internaționale. Ca o companie responsabilă care în activitatea sa are și interesul public, în colaborare cu partenerii de la Ivančić i Sinovi, Hemofarm dorește să ia toate măsurile necesare pentru a aproviziona farmaciile la cel mai înalt nivel. Mai mult de 30 de produse ale companiei Ivančić i Sinovi, care de ani de zile sunt folosite de mulți clienți, pe viitor vor continua să fie produse sub același nume. Hemofarm va încerca să mărească disponibilitatea acestor produse. Centrul Cultural din Vârșeț, în colaborare cu Institutul Italian de Cultură din Belgrad, în cadrul Verii Culturale la Vârșeț, organizează Zilele Culturii Italiene la Vârșeț, care vor avea loc între 23 și 27 august la Casa Armatei. În cadrul manifestării va avea loc și expoziția autorului de origine italiană Cristian Mantuano, precum și derularea filmelor Strada în Palermo, Singurătatea numerelor prime, Zoran, nepotul meu caragios, Prânzul în august și Cezar trebuie să moară. Proiecțiile sunt prevăzute pentru perioada 23-27 august, cu începere de la ora 20. La vernisajul expoziției va participa și directorul adjunct al Institutului Italian de Cultură din Belgrad, doamna Paola Cordone. Asociația pentru promovarea culturii, științei și artei, Punctul de Contact, joi 1 septembrie, începând de la ora 18, la salonul de la Porta în Zmaiovina 16, organizează o prelegere și prezentarea cărții Ghidul ilustrat al rock'n'roll-ului al autorului David Vartabedian. Acest ghid este o carte ilustrată prin care cei mai tineri vor avea posibilitatea să afle ceva nou despre acest fel de muzică, iar cei mai în vârstă își vor putea aminti de carierele strălucite ale celor mai mari vedete ale muzicii rock prin prisma artistului și jurnalistului David Vartabedian. Cei prezenți se vor putea familiariza cu persoanele care, din aspectul muzicii și ideologiei din anul 1955 și până în momentul de față, au schimbat muzica și au lăsat o amprentă semnificativă în acest sens. Vor putea citi cartea și ajunge la date deosebit de interesante. La ediția 59 a Târgului Internațional de Carte din Belgrad, juriul în componența membrilor Asociației de Arte Aplicate și Design din Serbia și ai Târgului din Belgrad a înmânat premiul pentru cele mai bune ilustrații. Aceasta însă nu a fost unicul premiu primit. La Salonul de Carte și Grafică la Pirot a primit premiul Șara, iar la Târgul din Herțeg-Novi a primit premiul pentru cea mai bună carte pentru tineri. Sunt chemați cetățenii să vină la această prelegere și lansare a cărții și să se convingă și singuri de calitatea cărții. Zilele acestea, invitatul special al Centrului Urban al Vârșețului este Agata Dauding. Ea a venit la Vârșeț din cauza familiei Ratković, care sunt membri al clubului Jucu Urban. Agata Dauding e o campioană la fitness de origine din Polonia. A ținut un seminar foarte interesant la Srebrno Jezero și, din respect față de domnul Srđan Ratković, a venit câteva zile și la Vârșeț. Aici va face cunoștință cu antrenorii de renume Milan Šalinački și Mihail Kardos.
La fel ca și doamna Agata Dowding, oaspete la familia Ratkovici este și Petar Țărmarici, luptător al MMA-ului din școala Uragan de la Split, precum și antrenorul Hrvoje Znaur, un prieten bun al domnului Srđan Ratkovici. Conform informațiilor primite de la Electrovoivodina, miercuri 24 august este planificat să se întrerupe curentul electric în strada Graničarska, în localitatea Vatin. Curentul electric va fi întrerupt din cauza lucrărilor de întreținere a rețelei de curent electric. Prietenul prognozei meteo. MTS, aveți prieteni! Până la sfârșitul zilei ne așteaptă vreme cu cer parțial acoperit de nori. Valorile termice vor fi cuprinse între 18 și 27 de grade Celsius. Vântul schimbător suflă cu viteze de până la 3 metri pe secundă. Pentru mâine, meteorologii prevăd vreme însorită cu cer senin. Temperatura minimă în orele dimineții va fi de 17 grade, iar cea maximă în cursul zilei va ajunge până la 28 de grade Celsius. Vântul schimbător va sufla cu viteze de până la 4 metri pe secundă. Stimați telespectatori, ați urmărit știrile. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi.